Poți vedea un viitor în care SUA și dolarul nu mai sunt forțele dominante care stabilesc regulile? Pare de necrezut, dar exact asta intenționează să facă țările din BRICS. Bun venit la segmentul Cripto aici cu Ioana Pascal, locul în care despicăm firul în patru și analizăm cele mai interesante mișcări din economia globală și cripto. Dar înainte să începem, vreau să-ți pun o întrebare simplă. Ai auzit vreodată de BRICS? Acesta este un grup interguvernamental format din Brazilia, Rusia, India, China și Africa de Sud. Unii dintre cei mai mari jucători economici din lume, dar surprinzător, foarte puțini știu exact cât de mare este influența lor. În timp ce mulți se concentrează pe marile puteri economice precum SUA sau Uniunea Europeană, BRICS controlează 27,7% din suprafața Pământului, peste 41,5% din populația globală. Vă dați seama? Este enorm. Și generează aproape un sfert din economia mondială. Cu un PIB combinat de peste 25 de trilioane de dolari, acest grup este mai mare decât oricare altă uniune economică. În plus, Alianța BRICS devine tot mai puternică, având planuri de a-și intensifica comerțul și de a crea o monedă comună care ar putea reduce drastic influența vestului în comerțul global. Dar de ce este asta important și ce înseamnă pentru viitorul economiei mondiale? Dar haideți să aflăm ce este BRICS și cum a apărut. BRICS a început ca o idee a economistului Jim O'Neill de la Goldman Sachs în 2001, când el a remarcat potențialul economic imens al Braziliei, Rusiei, Indiei și Chinei. La acea vreme, acele economii creșteau rapid, aveau populații mari, forță de muncă ieftină și resurse naturale din abundență. În 2010, Africa de Sud s-a alăturat și astfel BRICS a devenit un grup oficial dedicat cooperării economice între aceste țări. Dar iată partea interesantă. Deși la început părea doar o convenție de comoditate pentru economiști, acest grup a devenit treptat o forță economică reală. Iar în 2009 au avut primul lor summit formal în Rusia. La scurt timp după acel summit, BRICS a propus crearea unei noi monede de rezervă globală. Deși nu au menționat direct dolarul american, era clar că scopul era să reducă dependența de acesta. Astăzi, BRICS este mult mai mult decât un simplu acronim inventat de un economist. Este o putere globală în devenire, o forță colectivă care încearcă să redefinească regulile jocului pe scenă mondială. De ce? Pentru că toate aceste țări au în comun un obiectiv clar: scăparea de sub dominația economică a vestului, în special a Statelor Unite. Hai să fim sinceri, SUA și-a folosit de-a lungul decadelor influența asupra dolarului american și a instituțiilor financiare internaționale pentru a dicta regulile jocului. Și aici intră BRICS, cu o misiune clară să creeze o nouă ordine mondială bazată pe multipolaritate. Ce înseamnă asta? Înseamnă că aceste țări nu mai vor să depindă de sistemele de plăți controlate de Occident, cum ar fi SWIFT, și nici să fie afectate de volatilitatea și fluctuațiile dolarului american. Vor independență, mai pe scurt. Vor să aibă propriile lor reguli și să își construiască un viitor economic fără să fie constrânse de instituțiile și instrumentele financiare ale vestului. Un pas important făcut în acest sens a fost înființarea BRICS Bank, o alternativă la FMI. BRICS a creat Banca de Dezvoltare, cunoscută și sub numele de Noua Bancă de Dezvoltare. Aceasta funcționează similar cu Fondul Monetar Internațional, FMI, dar are un accent pe investiții în economiile emergente. În esență, BRICS vrea să construiască o alternativă la structurile financiare controlate de vest. Dar nu este vorba doar despre bani. BRICS a discutat inclusiv despre construirea unor cabluri de fibră optică subacvatice care să lege toate țările membre direct, evitând astfel ca traficul de date să treacă prin teritorii controlate de vest. Acest proiect devine esențial în contextul dezvăluirilor că agențiile de securitate din SUA, cum ar fi National Security Agency, au interceptat date care treceau prin rețelele de comunicații din SUA. Tu ce faci ca să te protejezi de furtul de date? Dacă vrei să-ți protejezi activitatea online, recomand să folosești un VPN. Am un link în descriere care îți oferă o reducere de până la 74% la NordVPN.
Partea cea mai interesantă, dacă te răzgândești, poți primi bani înapoi în prima lună. Le mulțumim celor de la NordVPN pentru susținerea acestui segment. Să continuăm. Un alt element extrem de interesant este discuția despre o monedă comună BRICS, care să fie susținută de aur sau de alte active tangibile. În 2023, la summitul din Africa de Sud, mulți se așteptau ca această monedă să fie anunțată. Nu s-a întâmplat asta, dar în schimb BRICS a făcut un pas și mai mare. A invitat 6 noi țări să se alăture alianței, printre care Arabia Saudită, Emiratele Arabe Unite, Argentina, Egipt, Iran și Etiopia. Aceste noi țări aduc nu doar resurse economice semnificative, ci și petrolul, resursă care a fost întotdeauna tranzacționată în dolari. Dar hai să ne gândim împreună la ce ar însemna cu adevărat o monedă comună BRICS. Dacă acest grup reușește să creeze o monedă unică capabilă să servească drept monedă de schimb internațional între țările membre, impactul ar fi enorm. Nu doar pentru economiile implicate, ci și pentru întreaga arhitectură financiară globală. De ce este dolarul american atât de important în acest moment? Simplu, este moneda dominantă în tranzacțiile globale. Aproape fiecare tranzacție internațională majoră, fie că vorbim de comerțul cu energie, resurse naturale sau bunuri de consum, este dominată în dolari americani. Acest lucru oferă Statelor Unite un avantaj strategic imens, nu doar din punct de vedere economic, ci și politic. Practic, controlul dolarului le permite americanilor să dicteze termenii și condițiile economice globale, să își impună sancțiunile economice cu eficiență și să păstreze o influență covârșitoare asupra băncilor centrale din întreaga lume. Acum imaginează-ți un scenariu în care țările BRICS creează o monedă comună și își desfășoară comerțul între ele fără a mai folosi dolarul american. Ce s-ar întâmpla atunci? Fiecare tranzacție în care dolarul este înlocuit de o altă monedă diminuează cererea globală pentru această monedă. Cu alte cuvinte, dolarul își pierde din relevanță. Dacă țările BRICS, care reprezintă deja aproape un sfert din PIB-ul mondial, își mută comerțul în afara sistemului dolarului, acest lucru ar reduce drastic influența și puterea globală ale Statelor Unite. Dacă dolarul nu mai este utilizat la scară largă în comerțul internațional, Statele Unite și-ar pierde un pilon central al puterii sale economice. În prezent, dolarul este susținut nu doar de economia americană, ci și de încrederea globală în stabilitatea sa și în poziția Statelor Unite pe plan mondial. Însă, o monedă comună BRICS ar începe să șubrezească această încredere. Aici ajungem la un aspect și mai interesant. Sancțiunile economice impuse de vest funcționează în mare parte datorită faptului că economiile sancționate, cum ar fi Rusia, depind de sistemele financiare globale care operează prin dolari și instituțiile de plăți controlate de SUA și Europa. Dacă BRICS dezvoltă o monedă comună și un sistem de plăți propriu, aceste sancțiuni ar pierde o mare parte din eficiența lor. Rusia, de exemplu, nu ar mai trebui să se îngrijoreze de excluderea din SWIFT sau de blocarea accesului la dolari, deoarece ar putea face comerț direct cu China, India sau Brazilia, folosind o altă monedă, fără a se teme de presiunile financiare. BRICS nu se oprește doar la tranzacțiile bilaterale. Grupul lucrează de ani de zile la un sistem de plăți alternativ la SWIFT, iar recent acest sistem a fost lansat. Și, surpriză, este bazat pe tehnologia blockchain, mai exact pe Ethereum. Da, ai auzit bine. Tehnologia pe care probabil o asociezi cu criptomonede și contracte inteligente este acum baza unui sistem de plăți folosit de BRICS pentru a ocoli rețeaua SWIFT și, implicit, sancțiunile economice impuse de vest. De ce este acest sistem atât de important? Ei bine, SWIFT este cel mai mare sistem de plăți interbancare din lume și este folosit pentru a transfera bani între bănci din diferite țări. Problema este că SWIFT este controlat de Occident, iar SUA și alianții săi l-au folosit ca un instrument geopolitic. Când Rusia a invadat Ucraina, a fost exclusă din SWIFT, ceea ce a avut consecințe devastatoare pentru economia rusă. Însă, cu noul sistem de plăți BRICS, Rusia și celelalte țări membre pot acum să facă comerț între ele fără să folosească dolarul sau SWIFT, ceea ce le oferă o independență economică fără precedent.
Unul dintre motivele pentru care această alianță este atât de interesantă este contextul geopolitic. Rusia se află într-un război criticat de întreaga lume, iar China își manifestă deschis ambițiile de a invada Taiwan. Pe măsură ce BRICS crește și încep să colaboreze mai intens, există îngrijorări că sancțiunile economice, un instrument cheie folosit de SUA pentru a menține stabilitatea globală, ar putea deveni ineficiente. Dacă BRICS creează o alternativă la dolar și la sistemele de plăți occidentale, aceste sancțiuni ar putea pierde din putere. Ce ar putea face vestul dacă BRICS devine o alianță economică complet independentă? Dacă acest lucru s-ar întâmpla, nu doar că SUA ar pierde acces la o bună parte din comerțul global, un motor esențial pentru creșterea sa economică, dar și riscul de conflicte ar putea crește. De ce? Pentru că una din consecințele agresiunilor militare este izolarea economică. Dacă BRICS creează un sistem care nu depinde de dolarul american sau SWIFT, ar putea reduce drastic aceste riscuri pentru ei. Un alt factor important ce trebuie discutat este relația internă dintre țările ce fac parte din această alianță. Să nu ne grăbim să idealizăm BRICS ca fiind o alianță perfectă, imbatabilă. Deși din exterior pare că aceste economii emergente se unesc pentru a contesta influența vestului, realitatea din interior este mult mai complicată. Un detaliu fascinant, dar adesea trecut cu vederea, este că multe din țările membre BRICS au relații tensionate între ele. China și India, de exemplu, au o istorie lungă de conflicte teritoriale, unele dintre acestea culminând cu confruntări militare recente, cum ar fi cea din 2020, la granița cu Himalaya. Aceste tensiuni nu au dispărut complet, chiar dacă la nivel economic colaborarea pare să funcționeze. Acum hai să ne gândim la următoarea întrebare. Cum poate o alianță economică să prospere pe termen lung dacă două dintre cele mai mari economii din grup au conflicte politice și teritoriale? Într-un context normal, te-ai aștepta ca o astfel de alianță să fie bazată pe încredere reciprocă și pe o cooperare politică profundă. Dar BRICS este mai degrabă o alianță de conveniență. Ce înseamnă asta? Interesele economice comune și dorința de a scăpa de sub influența vestului sunt motoarele acestei colaborări. China și India au motive economice puternice pentru a rămâne în BRICS. Piața uriașă pe care o reprezintă și resursele disponibile fac ca beneficiile economice să depășească cel puțin pentru moment tensiunile politice. Rusia, pe de altă parte, joacă un rol distinct în BRICS. Izolată economic de sancțiunile Occidentului, Moscova vede în BRICS o șansă de a-și diversifica partenerii comerciali și de a reduce dependența de piețele europene și americane. Însă și aici relațiile nu sunt lipsite de ambiguități. Rusia și China, deși colaborează economic, au și ele propriile rivalități strategice, iar cooperarea dintre ele nu este una necondiționată. Brazilia și Africa de Sud aduc în grup propriile provocări. Ambele țări au economii care se confruntă cu stagnare și probleme interne, iar aceste dificultăți economice le fac să se bazeze pe oportunitățile oferite de BRICS. Cu toate acestea, ele sunt departe de a avea influența globală pe care o au China sau Rusia, ceea ce creează un dezechilibru în cadrul grupului. Întrebarea care ar trebui să ne o punem este următoarea. Cât timp poate dura o astfel de alianță de conveniență, în care divergențele politice sunt ascunse sub covorul intereselor economice? Poate BRICS să evolueze dincolo de acest stadiu de cooperare pragmatică și să devină un bloc economic și politic real? Deci unde ne duce asta? Este BRICS cu adevărat o amenințare pentru ordinea economică mondială dominată de vest? Din multe puncte de vedere, da. Dacă reușește să creeze un sistem economic paralel și o monedă comună, ar putea transforma fundamental felul în care economia globală funcționează. Dar sunt multe obstacole pe acest drum. În interiorul grupului există tensiuni politice și economice majore, iar majoritatea țărilor membre se confruntă cu probleme economice interne, cum ar fi Rusia și sancțiunile sale sau Brazilia, care se luptă cu stagnarea economică. În concluzie, BRICS este un fenomen economic și geopolitic care merită atenția noastră.
deși încă nu sunt un bloc economic perfect funcțional, potențialul de a schimba echilibrul puterii globale este imens. Cu planurile lor de a crea un sistem de plăți independent și de a lansa o monedă comună, acești jucători ar putea să declanșeze o revoluție economică. Și dacă asta se va întâmpla, lumea ar putea asista la sfârșitul erei dolarului american. Atât am avut pentru voi astăzi. Doresc să vă mulțumesc că ați fost alături de mine până la final. Dacă v-a plăcut discuția pe care am avut-o, nu uitați să dați like, să distribuiți acest video și să vă abonați. Bineînțeles, apăsați și clopoțelul ca să fiți mereu la curent cu noile subiecte interesante pe care le dezbat eu și Melissa la segmentul Cripto aici. Profit de ocazie să vă mulțumesc din partea amândurora pentru toată susținerea și mesajele voastre frumoase. Pe mine mă puteți găsi și pe platforma X, la Ioana Pascal, unde postez conținut despre cripto, economie și tot ce e important în lumea financiară. Și nu uitați să verificați link-urile din descriere pentru resurse suplimentare care v-ar putea fi de ajutor. Până la următorul episod, stay safu, much love!